Răbdare și furtună, va veni o zi mai bună, soarele va străluci mai luminos. După dorul plin de ceață, o lumină se arată, e lumina Domnului Iisus Hristos. Cine se încrede în Domnul are viața mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează înaltă Dumnezeu de sus fereasă. El binecuvintează sufletele celor ce se încred în El. Când avem probleme în viață, să dorim o luminare de la Domnul nostru Sfânt Iisus Hristos. Rugăciunea schimbă totul. Rugăciunea schimbă totul, schimbă mersul vieții noastre, zi de zi înspre mai bine cu Iisus. Cine se încrede în Domnul are viața mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează înaltă Dumnezeu de sus vechează. El binecuvintează sufletele celor ce se încred în El. Stai o clipă, meditează. Stai o clipă, meditează, sufletul îți înviorează, Dumnezeu te cercetează chiar acum. Nu lăsa să treacă clipa. Nu lăsa să treacă clipa, clipa mântuirii tale, dă-i-a ta viață astăzi lui Iisus. Cine se încrede în Domnul are viața mai frumoasă, căci lumina Lui pătrunde și o luminează înaltă Dumnezeu de sus vechează. El binecuvintează sufletele celor ce se încred în El. Cine se